prieteni, v-am întors cu un nou videoclip. Astăzi vă voi spune câte ceva despre corpul uman. Deci în corpul nostru se pot găsi mici urme de aur, diamante, praf de stele și chiar argint. Avem mai multe oase când suntem copii decât atunci când suntem adulți. Dacă ni se face sete 1%, dacă suntem dezidratați 1%, ni se face sete. Dar dacă suntem dezhidratați 10%, murim. Cel mai important, mai gras și mai plin de oxigen organ din corp este creierul. Acesta absorbe o cantitate de 25% din oxigenul inhalat de noi, iar mucosul din nas este chiar o barieră protectoare lipicioasă de bacterii, acestea blocându-se în mucișorii lipicioși. Păi, sper că v-au plăcut aceste mici informații și dacă mai vreți să mai aflați informații despre corpul vostru, să nu ezitați să apăsați butonul de like, subscribe și clopoțelul pentru a primi cât mai multe videoclipuri de la mine. Pa, prieteni!